bate vânt pe ulicioară, pește inima amară, bate un vânt prin țigănie, pește inima pustie, vânt ușor de primăvară, cu parfum de domnișoară, treci vântule fără teamă, că nu te mai bagă în seamă nici o pirandă împudrată, cu buzele de mușcată. Poți cu vântule să treci, că focul lor nu o să-l seci și nici lacrimile lor după rică din obor. Îl făceau tot surbaciu, dar altul că el nu știu, îl mai prima barbuciu, cuțitar, caramanciu, că nu era nicio fată de el neabrezată, nici nevastă cu bărbat să nu-l fi revenit la pat. Avea ochii de mictale, de cântau la el cu jale, că avea piesul cântător, de cântau la el cu dor, rică, fante de obor. Când trecea prin cartier, avea mersul de poer, ușurel și nepripit, unde se știa iubit. Noaptea, când veneam actor, zicea din gură domnul, ca un vânt care se duce, în inimă s-o suce, dar steaua tremurătoare te chimpește în bolta mare, așa era rică, tare, el de nimeni n-avea frică, de nimeni nu se temea cât este lumea de rea, de se lăsa cu bătaie, că avea dușman o droaie, atunci o făcea de oaie, că până să scot cuțitul, el îți și lua cuțitul. Așa era adică, tare. Și într-o seară, mai târziu, un țigan se da pe lângă el, tămărică o țigară, când căta prin buzunară, parșivul cu mâna scurtă, i-a băgat cuțitul în burtă. Rică s-a îndoit nițel, dar l-a mutlit pe Mișel, de-a sunat și baba în el. Voi căreală mare în stradă, au dat toți buruc grămadă, sângele curgea și roi, capa dintr-un butoi, toată partea uierească, a sărit să-l îngrojească. Dar el, el nu voia deloc, se ținea doar de mijloc și și-a pus o barză în cioc. A prins-o și-a zâmbit. Ce o să mor dintr-un cuțit? În vină de la salvare, mai poți să trag o țigară. Așa era rică, tare. Se cruceau țiganii toți, mardeiași, ciolari și hoți, și țigăncile lemnite se tâmbiau pe șoptite. Aoleu, ce n-ar fi dat să-l bază pe ricălat. Dar el, ca pălimarul, își cinea doar brăcinarul cu o mână apăsat și umbla în lung și în lat, rică, fantul junghiat. Ieșea luna dintr-un nor, roșie ca un buzor, și bătea un vânt pe seară, subțirel de primăvară, ca un plânset în suspine. Dar salvarea nu mai vine. Rică s-a lăsat pe mine și s-a întins pe îndelete, răzimat de un perete. Crăii toți de bucurie se făceau călâmbie. Spune, bă, tot te mai doare? El tăcea cu ochii în zare. Vrei, Rică, să joci și barbutul? Dar el tot făcea pe mântul. Una când a dat să-l frece, a țipat că era rece. Și când a venit salvarea, din el mai ardea țigara. Bate vânt, lacrimă pică, peste inimă voinică,
plânge-i inima amară, că s-a dus în primăvară tot ca apa de-a ușoară și ca fumul de țigară. Cântă-l gherz și du-l departe, Perică, fante de moarte. Drept singurul lor sprijin lăuta cea străbună, cu geamăt ca furtuna. Pe temelii de iarbă, cu zi de rolocojină, se înălța orașul de-o noapte sau de-o zi. Și pruncii învățau carte pe fire de sulfină și la un an curșii dormeau prin bălării. Ce meșteri de descântec, de aur și de sinte, conastă până lumea spre noi înfăptuiri, când noi umblam cu șatra aceleași urstite, înzângănite din cu și zvonde, spoi tingii!